Te rog să te așezi într-o poziție confortabilă. Te rog să închizi ochii. Inspiră profund și odată cu aceasta absorbi lumina Tatălui Ceresc, a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, a Sfântului Duh, care îți pătrunde prin creștetul capului și îți parcurge întregul corp în totalitate, transformându-te în această lumină a Domnului Dumnezeu. Vizualizezi cum această lumină îți umple total și complet zona capului, gâtul, membrele superioare, trunchiul, picioarele, astfel încât întreaga ta ființă devine această lumină a Domnului Dumnezeu. Conștientizezi că orice altceva a fost în structurile tale, care nu este această lumină, a plecat acolo unde a decis Tatăl Ceresc, pentru totdeauna. Iar tu ai rămas doar această lumină, doar această dumnezeire, care a distrus și de creat în totalitate orice informație și energie nebenefică, orice program nebenefic, orice string nebenefic și orice altă intervenție nebenefică sau prezență nebenefică de orice tip, de orice fel, de oriunde și de oricând, pentru totdeauna. Vizualizezi cum această lumină continuă să curgă prin tine și expansionează în afara ta, creând un câmp luminii de protecție foarte puternic, care te protejează complet și total față de orice influență nebenefică, de orice tip, de orice fel, de oriunde și de oricând, pentru totdeauna. Din acest spațiu de lumină și de protecție, coboară adânc în inima ta, în cel mai curat și sacru loc al ființei tale, în templul tău sacru. Ajuns aici, îți dai voie să fii prezent cu toate organele tale de simț. Percepe ceea ce vezi, ceea ce auzi, ceea ce miroși, ceea ce simți. Atingi și invocă alături de tine prezența îngerașului tău păzitor, care își face apariția ca o siluetă de lumină, o ființă de lumină care te iubește foarte mult, care îți inspiră doar siguranță și protecție. Luându-te de mână, îngerașul tău păzitor deschide un culoar de lumină, drept de lumină către tronul divin al Tatălui Ceresc, către templul său al luminii. Urci treaptă cu treaptă, conștientizând că pe măsură ce urci, lumina devine tot mai intensă și mai intensă. Treapta 1, cerul 1, cerul 2, cerul 3, cerul 4, cerul 5, cerul 6, cerul 7, cerul 8, cerul 9, cerul 10. Acest portal de lumină se deschide și ești în fața templului de lumină al Tatălui Ceresc, în care intrați cu smerenie și te apropii de tronul Tatălui Ceresc, pe care îl percepi ca un soare de lumină, orbitor, dar și ca o ființă de lumină. Și ajungând în fața Tatălui Ceresc, Tatăl Ceresc pune mâinile sale de lumină asupra corpului tău, exact acolo unde ai cea mai mare nevoie. Din palmele Tatălui Ceresc ies coduri de lumină care îmbracă fiecare celulă sănătoasă a ta.
protejând-o, hrănind-o, protejând-o total și complet față de orice tratament agresiv, prin chimioterapie, prin radioterapie sau orice altă procedură medicală. Și sunt expuse doar celulele atipice, acele celule care trebuie distruse. Harul Tatălui Ceresc protejează total și complet, prin dumnezeirea sa, toate celulele sănătoase, toate organele sănătoase din zona în care acționează radioterapia, astfel încât să fie protejate organele, zonele, celulele sănătoase și să fie impactate cu aceste radiații doar celulele atipice pentru distrugerea și decrearea lor. De asemenea, fiecare celulă sănătoasă a organismului tău este îmbrăcată în aceste coduri de lumină dumnezeiești. Pentru a fi protejată fiecare celulă, fiecare organ, fiecare aparat, fiecare sistem de orice tratament invaziv, lăsând expuse doar celulele atipice pentru a fi distruse și decreate prin chimioterapie sau orice altă procedură medicală. Primește acum de la Tatăl Ceresc toate aceste coduri de lumină, toate aceste daruri, toate aceste ajutoare pentru corpul tău, pentru ființa ta. Primește acum toată această protecție. Mulțumești cu recunoștință pentru ceea ce ai primit. Simți aceste energii harice lucrând în tine. Îngerașul tău păzitor te ia de mână și părăsește acest templu. Te reîntorci. Învață același portal de lumină în fața aceleași scări. De data aceasta cobori cerurile de lumină unul câte unul, întorcându-te înapoi în templul inimii tale. Cerul 9, cerul 8, cerul 7, cerul 6, cerul 5, cerul 4, cerul 3, cerul 2, cerul 1. Ajungi înapoi în templul inimii tale. Îngerașul tău păzitor se întoarce în lumină, iar tu te reîntorci în propriul tău corp, aici și acum. Îți dai voie ca aceste energii să se așeze în corpul tău. Inspiri profund și rar de câteva ori, iar apoi deschizi ochii și conștientizezi ajutorul pe care l-ai primit, dar și faptul că toate celelalte proceduri pe care le-ai învățat le poți aplica și programa și pentru a întâlni aceste proceduri medicale cu corpul pregătit. Poți lucra și pregăti apa în același mod pentru a te susține înainte de orice ședință de chimioterapie și radiații. Poți pregăti mâncarea. Poți sacraliza propria ta ființă. Toate ajutoarele pe care le poți acorda ființei tale. Acordă-le spre binele tău, spre înălțarea ta, spre binecuvântarea ta. Amin.